Vară, de Ștefan Octavian Iosif. Asfințește, printre ramuri aurite în foc de soare, tremură nenumărate mici ferestre lucitoare. Sub arțar, plecat moșneagul, șade cu luleaua în gură, pare că-i cioplită în piatră luminoasa lui figură. Joacă în văzduh țânțarii. Pe furiș, prin frunza rară, ca un zgomot de șopârle, drăcușorii se străcoară. Ici și colo, dar s-arată, printre crengile mișcate, și pitiți, șoptesc în umbră, se ghiontesc, râd pe fundate. Dând semnal întregii cete, cel din urmă fund dispare. Caută-i de-acu, băiete, mută stă grădina mare. Tresărind, pășește în taină, doar prin foi adie vântul. Stă și ascultă, unde soare, nu se știe că pământul. Moșule, tu știi pe semne, stai cu degetul la gură, și zâmbind și red, ce dulce amintirile te fură. Dar deodată s-aude un țipet și din altă bălărie sare o fetiță blondă ca un fir de păpădie. Geaba fuge nebunește ca să scape de ștrengar. Din tufișuri pretutindeni alte capete răsar. E un haz cu larmă mare. Toți jucând se strâng în drum și bunicul râde tare, pipa scuturând de scrum.